Salutare, frați români! Sunt Raisa Ianache, româncă din Republica Moldova, originară din Telenești. La momentul de față, sunt deputat al Alianței pentru Unirea Românilor în România. În data de 6 decembrie 2020, am făcut istorie împreună cu voi. Istorie împreună cu românii de Republica Moldova, cu cei de acasă și cu cei plecați peste hotare. Victoria Aur a fost victoria poporului român și a decis să trimită în Parlamentul României o forță politică patriotică. În momentul de față suntem a treia forță politică din România. Sunt mândră că m-am născut în Basarabia. Sunt onorată că am fost aleasă să reprezint pe români în Parlamentul României. România s-a trezit. E timpul să se trezească și Republica Moldova. Și-au dorit să ne fie rușine că suntem români. Și-au bătut joc de memoria eroilor și înaintașilor noștri. Acum, Aur a trecut prutul. Mă întorc acasă să-mi fac datoria față de neam, față de români. Moldoveni, deci români. Români sunt și în Iași, Chișinău, București sau Bălți. Români sunt și la Comrat, Bender, Tiraspol sau în Covasna și Harghita. Și românii s-au trezit. Nu vă fie rușine să fiți patrioți, să vă iubiți neamul, să-i lăudați pe înaintașii noștri, să vorbiți cu mândrie despre Ștefan cel Mare, Alexandru Ioan Cuza și Mihai Viteazul. Aur este acum și în Republica Moldova. Veniți alături de noi. Intrați pe partidul aur.md și începem o misiune patriotică. Un popor, un singur stat. Moldoveni, deci români.